Cum călătorului stă bine cu drumul și nouă ca navigatori iscusiți ne stă bine cu mersul către ocean, în față, după acest pod, este Oceanul Atlantic, pe care îl vom traversa în următoarele 20 de minute. Și vom descoperi Americile pe partea cealaltă, bineînțeles. Dar, ce vreau să zic, suntem în grădina, nu știu cum se cheamă exact grădina, dar e o grădină superbă de unde am putut să luăm priveliști minunate. Aici se află și un palat care la un moment dat a copiat Crystal Palace-ul din Marea Britanie, din Anglia. Dar, mă rog, a fost demolat, acum e refăcut, în orice caz. Ce voiam să vă mai spun, prieteni dragi, cei care știți zona peninsula asta iberică sau știți mai bine despre plantele, vegetația asta, noi suntem, cum spuneam, într-o grădină. Băi, de fiecare dată când ne nimerim într-o grădină, ghiși cu ce avem de-a face? Hai zic cu ce avem de-a face. Avem de-a face cu un miros specific plantei de cannabis. Ce plantă este planta asta care miroase? Și alin să cultive. Nu-mi doresc, nu. Doar că e foarte ciudat. Miroase a cannabis, dar nu e cannabis, e altceva. Și nu niciodată. Și în Spania am întâlnit-o și nu știm ce e. E foarte interesant. E că e așa? Seamănă cu... Dar n-am depistat exact ce plantă e. Dacă știți, spuneți-ne și nouă. Zâmbește! Atunci când îți arăți mușchii la domnișoare. Casa Muzicii sau Casa da Musica este o sală de concerte cu 12 etaje și restaurant la ultimul etaj, proiectat de Rem Koolhaas, biroul arhitectului Rem Koolhaas, finalizat în 2005 acest proiect. Dacă se vede acolo sus, nu știu dacă se vede pe tavan, este acel azulejo, cunoscutele plăci de faianță pictate în albastru de Porto. Obrigado, prieteni! În drumul nostru spre Oceanul Atlantic am ajuns într-un cartier aici, Cotroceni cred că se numește. E foarte similar, sunt multe case de jur împrejur, cartier rezidențial de case frumoase,
și foarte liniștit cartierul. Mai avem de mers și am zis să mai povestim puțin. Așa că urmează pastila de limbă portugheză. Până acum, până să aflu de la Oana, foloseam cuvântul obrigado. Am zis să folosesc același cuvânt ca ei când le mulțumeam. Deci mulțumesc se zice obrigado, dar nu obrigado pentru oricine. E numai pentru bărbați. Informația asta e proaspătă pentru mine, nu știam. Iar pentru doamne se spune obrigada. Obrigadă, două brigăzi pentru doamne, nu știu. Dar nu știu de ce se spune, de ce se declină așa, de ce se... Nu înțeleg. De ce casă aici? Și în partea aia. O casă, două case. O casă, două case. O brigada, două brigade. Și asta a fost cu lecția de portugheză. Da, obrigado, bărbați către bărbați, pentru femei, obrigada. Ok. Și tot plimbându-ne pe aici, ne gândeam, zic, băi, totuși, nu e foarte aglomerat orașul, nici traficul nu e atât de aglomerat. Uite și un avion. Bine, dacă ne apucăm noi să filmăm, trec avioane, elicoptere, se aglomerează. ambulanțe, vin de-astea, betoniere. Vapoare, trenuri, tot ce se poate, motorete. Se apucă, taie lemne pe lângă noi, taie betoane, trag cu tunul, în orice caz. Da, când ne apucăm să filmăm sau să vorbim, se aglomerează. Dar ideea era alta, că nu e aglomerat, nici traficul nu e chiar așa aglomerat, comparând cu Lisabona. Unde Lisabona trebuie să ai grijă și în stânga și în dreapta când mergi, când te plimbi, să nu te lovească. Și atunci am zis, bă, poate din cauza și numărului redus, sau mulțumită numărului, datorită numărului redus al locuitorilor. Și într-adevăr, Lisabona are undeva la 1.700.000 de locuitori. Acum, ghicitoarea mea, câți oameni sunt în Porto? Ghiciți! N-aveți nicio șansă să ghiciți. Sau, nu știu, e al doilea oraș ca mărime, de luat în considerare, după Lisabona, al doilea oraș ca mărime. Bun, și dacă e al doilea oraș ca mărime de la 1.700.000, cât credeți că este numărul? Incredibil, 200, în jur de 240.000 de oameni sunt în acest oraș. Deci, mai mic decât Constanța, probabil, mai mic decât Timișoara, probabil în jur cam ca Sibiu, cred, sau ceva de genul, Oradea, poate, cam așa. Cred că astea sunt orașele care se învârt. Brașovul, poate, sau Brașovul e mai mare, ajunge la vreo 300.000, nu știu exact. Hai pe aici trebuie să o luăm. În orice caz, un număr mic de... Și, ce e foarte interesant, au magnoliile astea peste tot înflorite. Nouă ne plac mult de tot magnoliile. Chiar... Și arată frumos. Și miros frumos. Chiar am mers în București, există o hartă, dacă sunteți pasionați și voi de magnolii, există o hartă pentru orașul București cu magnoliile din oraș, unde sunt plantate, unde există magnolii, puteți să le vizitați. Dar aici sunt atât de multe încât nu trebuie o hartă, oriunde ai fi, dai de o magnolie. Da, și cam asta despre populație, despre numărul locuitorilor și de ce nu e atât de aglomerat. Și, bineînțeles, nu e nici poluat și relaxat, iar numărul de turiști, afluxul ăsta de turiști, pare că nu încarcă, nu supraîncarcă traficul. Peste tot șantiere, șantiere care înseamnă lucrări de infrastructură. Am văzut chiar mai devreme, probabil făceau o bandă specială pentru traficul mijloacelor de transport în comun, ca să degreveze un pic traficul de mașini. Pentru că am mers pe o magistrală importantă mai devreme, pe un bulevard important și într-adevăr acolo se făcuse un ambuteiaj, dar era și din cauza lucrărilor în desfășurare. Și da, urbanism corect, făcut corect și densitatea corespunzătoare pentru înălțimea clădirilor, da. Ne vedem la ocean. Acesta este Parque da Cidade do Porto.
Mereu am tendința de a zice porco în loc de porto. Probabil pentru că sunt unul? Nu știu. Ideea e că suntem în parcul din Porto, care este cel mai mare parc din Portugalia. Atenție! Acest parc a fost gândit de proiectantul, de arhitectul sau mă rog, peisagistul probabil. Sidonio Pardal, și care s-a inspirat din parcul central din New York, Central Park din New York. Este un parc care acoperă 80 de hectare și are o caracteristică ce dă unicitate prin faptul că e printre puținele sau foarte puținele parcuri care au vedere direct la mare, în cazul nostru la Oceanul Atlantic. E un parc foarte frumos și din câte se observă este cumva sălbatic, lăsat așa ca o pădure să se dezvolte ca o pădurice. Dar sunt și locuri amenajate pentru concerte, pentru diverse activități, expoziții în aer liber și multe alte, cum ziceam, concerte sau spații pentru teatru și așa mai departe. Căile astea de acces pe care ne plimbăm chiar noi acum realizează undeva la 10 km. Deci dacă vii să te plimbi aici, ai suficient spațiu să mergi cu bicicletuța, cu perpedesul. O să luăm și noi puțin la pas cât să ajungem la vederea promisă spre ocean.